Yeah. E așa zi și bombardieri. Voi ăștia cu mușchi falși și gură mare. Eu vă văd clar, fraților. Time to ride. Bombardieri. Așa zi și pula mea, ce căcat. Mușchi umflați cu pastile, creier zero, doar show de Maidan. Bombardieri. Urlă pe plage ca niște boi în călduri. Dacă când vin mascații se pișă pe ei și fug ca niște curve. Așa zi și bombardieri. Futu-vă gura de clovni. Lanț fals, BMW tunat, dar acasă plângeți la mami de foame de respect. Picture this. Soarele arde pe Costinești, nisipul fierbinte. Apare unul cu gel cât 1 kilogram, cămașă descheiată până la ouă, burta peste mușchi falci. Urlă, ce faci mă pulă? Eu sunt boss, eu bag frica în fraieri. Scui pe semințe, bate din piept ca o gorilă constipată. Boxele sparg timpanele cu manele tunate. Eu stau și mă uit, râd a haos. Ăsta se crede Al Capone din Colentina. Dar când îl întreabă jandarmul, de unde banii mă? Devine brusc filosof. Domnule, eu muncesc cu sufletul, sistemul mă calcă. Muncești cu sufletul pe la păcănele și curve ieftine, mă. Celul curge ochelarii, noaptea tatuaje proaste cât un catalog de discount. Arăți ca un pui de mafiot crescut în bloc gri cu steroizi de la piață. Voi ăștia sunteți artificii ieftine. Explodați o secundă cu show, apoi rămâneți scrum și miros de sudoare amestecat cu parfum contrafăcut. Bombardieri. Așa zi și pula mea, ce căcat. Bombardieri. Futu-vă gura de clovni. You claim you hard, bombardierule. Cu BMW-ul plin de spoilere cât un avion, dar sub capote e doar motor de Dace tunat cu sunet de bordel ambulant. Respect, frate, respect. Respectul tău e să spargi geamuri dacă nu-ți place cum te uiți la curva ta. Când vine realitatea te ascunzi după sunt și eu om. Am drepturi, băgameaș. La 40 de ani tot cu mami care spală șosetele pătate de spermă și ulei de bronzat. Cu un bancar gol, ego cât un bloc cu 10 etaje. Penis mic cât ambiția ta reală. Se cred regi ai străzii, dar regatul lor e 5 minute de like-uri pe Instagram. Apoi vine factura de sală, de tatuaje și avocatul care vă scoate din arest cu lacrimi. Eu vă văd pe toți de la Mamaia la Vama, aceea specie de retardat cu lanț gros. Special să urli ca un bou, special să faci Maidan, special să fii futut de viață mai tare decât te fuzi tu singur. Yeah. Așa zi și bombardieri. Voi sunteți doar niște pizde cu mușchi. Realii ridică capul, voi vă plecați. Outlaw style. Keep your head up, dar nu prea sus, că vă cade gelul.